Bine ați revenit la un episod, eu sunt Patrick și astăzi o să jucăm Minecraft pe Survivor. Dacă vreți să vedeți, asta este casa mea. Am vrut să fac aici ceva în copac. Acolo mi casa, aici mi ferma, aici mi țarcul de animale. Bun, și în acest episod vom face portalul. Bun. Bun, acum o să merem. Stați că am avut aici o găleată de apă. Acum o să merem. Trebuie să ghiciți unde merem. La albine. Și după facem portalul spre Nether. Bun, stai să luăm niște... Stai un pic. Să pun aici niște apă și să iau gelavacă, niște lapte. Că bâncați de o trăvială, dacă ne otrăvește, să știți, să beau, știi? Bun, aici le lăsăm astea, că dacă murim să nu ne le pierdem. Stați un pic, că am apăsat din greșeală, bun. Asta aici. Și hai în sat. Bun, hai în sat. Merem în sat. Ia mă, villagerii. Ce faci, Gigel? Bă, Gigel, ce fugi, mă? E supărat că ți-am stricat acolo la fierat? Bă, Gigel, nu mai învățați, mă. Învățați voi. Păi învățați, că imediat vine școala, bă! Școala! Zici că am înnebunit, efectiv. Bun, festival. Bă, deci efectiv, în acest sat n-am mai găsit nimic la niciun. Deci efectiv m-am dus în toate. Deci în toate casele sătenilor și n-am găsit nimic. Deci efectiv m-am dus în toate casele din sat și n-am găsit nimic. Bun, și vedeți că aici e roiul ăla, stupul de albine. Și îmi pare rău, Gigel. Bă, Gigele, îmi pare rău. Bă, uită-te la mine, mă. Bă, îmi pare rău că ți-am distrus ferma. Bă, Gigel! Bă, îți promit, bă, Gigel, mă auzi? Îți promit că o să-ți aduc toți cartofii de pe planetă când o să-mi crească și mie recolta, da? Bun. Scuze că ți-am distrus aici recolta. No, hai, Gigel, pleacă. Taci, mă, vrei lapte? Stai un pic. Bă, Gigel! Na, Gigel e supărat. Da, o să vină el înapoi. Stați. Bă, ăsta nu... Efectiv. Ăla nu-i gata. Bă, dar prost, ăsta nici nu l-am văzut, mă. Eu nici n-am văzut ăla. Nici n-am văzut cățelul ăla, că cățelul ăla ar fi fost bun. De animal de companie. Bun, oricum, să bem și noi laptele ăsta. Să merem aici. Să luăm. Au. Fundul. Na, bun. O să mergem și la fierar, dar mai întâi luăm pică. Apă. Aici am văzut apă, primul venit, primul servit. Stați un pic, pentru că aici am să-mi fac
Portalul unde să-l fac? Ba, unde? Aici, bun. Perfect. Poate ducem florile astea acolo. Stai, să aduc și obsidian numai. Că nu mai știu de mine, să-mi iau. Îți bagi joc de mine. Crezi că mi-o... Pe care-i mă? Nu vrea să doarmă aici, mă. Că-l și dau în gât. Îl bat de nu se... De se pișă pe el, îl bat de mă piși pe mine. Efectiv. Mă piși pe mine. Știi? Mă piși pe mine. O să facem portalul ăsta aici, departe de societate. Opa! Ața. Bă, da prost pot să fiu! Și nici nu am pickaxe. Bun. Am pus obsidianul ăsta aici. Așa că-s prost. Și cum să-mi pun eu acolo? Mamă, să fug. Bă! Iau damage. Cred că așa se face, nu? Au dat prostus. Au dat prostus. Bă, deci efectiv ăs prost. Ia mă ce fac aici. Ăs prost. Sunt ultimul prost. Bă, da prostus. Bă, da prostus. Vine și noaptea. Bă, da prostus, bă! Bă, cum pot să fac așa mare greșeală, bă? Am și eu ce fac ăla. De acolo. Bun, văd că vine și noaptea. Dar nu-i bai că eu am să-l sparg sau să mă duc să dorm. Când o să meargă jos luna, o să dorm. Bă, am făcut mai mult zadar decât... Bă, deci sincer, am făcut mai multă prostie decât normalitate. Efectiv. Deci nu ai treabă, mă. Am o dormim. La dormea frumos. Bun, deci cam acesta a fost episodul în care am vrut să vă prezint mai degrabă casa și astea, dar m-am apucat ce o să fac portalul și în loc de portal am făcut căcat acolo, mă. Da, bun, acesta a fost videoclipul, nu uitați să dă un like, subscribe și share. V-am pupat, pa!